Salutare tuturor! Noi sunt Cristi și azi vrem din nou un episod. Aoleu! Azi vrem din nou un episod. Minecraft Skywars episodul 7. Dacă vă plac episoadele de Skywars, să ne uitați să apăsați butonul de like și eu mereu o să revin cu seria. Și să nu uitați că eu păsesc zilnic. Și fac băieții. Ce fac? Fac băjeții. Ce fac băjeții? Man. Good luck. Good luck. Me friend. Nu dau de ăștia care știu engleză. Cred că n-am scris bine friends. Oh, mai bun eu. Leu din cât... Perdaniteu. Share and protection. Perdaniteu. Perdaniteu. Mama, dacă... Ce? Am nărici. Mă scuzați, n-am fost pe un meci așa, s-a fost încălzire. Trebuie să sar ca prostul. Mamă, dar ce mi-a... Bă, nu vreau Teams. Solo. Așa. Nu suport să... bun, episodul 6 a fost cu noroc. Am câștigat. O dată. O zici că e X-Later. And I down and was sensual. Jesus post salva sawa lava. Sen for us. Was sensual. Jesus post salva sawa lava. Sen for us. Lava. Sen for us. Amor sensual, se pode hacer agua. Falava, se for assim, amor sensual, se pode hacer agua. Lava, se for assim. Amor sensual, cheesy boy. Baba, asta a fost. Eu am confundat-o cu alta de sus. Ne ducem frumos, o la stânga, la dreapta. B-A. Cheamă? Mamă, ce-a găsit cu scar. Ce faci, fete? Ce meu? Ce faci eu? Ce face fratele meu? 8 ender. Hai să luăm apă. Lava se forasă. Vei fi mult frumos senzual. O știți pot oase. Dacă îți începe să like. Știu că fai răbătă așa. Ce fac eu acum? Mamă, de-mi bate cu poison. Hai. Mamă, aici cred că am dat ceva gen snub aici, dar nu snub. Chiar joc foarte bine. Mamă, dar ce mi-a trasul. Fala, vas full diamondes, diamondes.
Falava se vorasă. Am o idee. Dau level. Așa. O să fac, uite așa, cu Sharness 4. Uite și eu ce fac. Fac așa, știi ce fac așa cu Sharness 5. Nu ai ce să-i faci, poți să-i faci Legolas-ul ăla. Vine, fraiere, să ne batem. Uite, fă, dar nu te lasă! Futu-ți morții, mătii. Scuzați, vreau frumos să scuzați. Pentru limbaj. Că acum nu mai dau de una Legolas pe nume Gigi sau cum îl dau. Dacă mai am noroc, știu. Crezi că ăla o să mă mai. Chiar rock. De bula bine, bula, e bun. Îi bun, mie mi se rupe că-l mamă, frate, am Sharness 4, băi, o șmec. Mamă, ce mi-a dat-o! Până nu mai avea un pic șanse, n-am avut ce să-i fac acolo. Pur și simplu n-am avut. Dacă nu-mi dădea damage-ul ăla, de la început nu-mi place mapa asta ies. Deci de la început, dacă îi dădeam un pic damage-ul ăla, mai eram numai eu cu... Cred că, da, frate, fac niște... Nu-mi place mapa asta, pur și simplu nu-mi place. Falava se înfăurasă pe filmul foamor se zua orice tipotul se-l salusau lava se înfăurasă. Cine? Ia. Cine are hack? Bravo! Bravo, boss! Bravo, boss! Am la fix! Mă ca sucul! Falava se înfăurasă. Ce hack infernal! Nu am prins-o cum trebuie acolo. Opa! Doamne buni, dacă vă plac episoadele care eu le fac, să nu ezitați
să apăsați butonul de like. Deoarece mă ajută foarte, foarte mult. Hai să facem un pic de parcurs. Ia să vedeți cât de bună sunt eu la parcurs. Asta și mă scuzați. Dar asta m-a dus cam repede. Am zis, hai, că... Pam. Pam. Ah, mă scuzați. Hai că treaba de cu noroc. Săritura asta mi se pare extrem de grea. Bine, m-am dus, am terminat și parcursul ăsta, dacă o luăm așa, dar... E un parcurs de pescai, bă, dar e un lag infernal. Pam, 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 pam. Ce faci, mă, țăgane? Pam, pam, pam. Mamă, ce era să mă duc. În fine, hai că... Nu să mai ce așa facem că ăsta. Ok. Eu falava sem coração. Esse morfo amor sensual. Ostice potu. Falava. Băieții. Solo 8. Solo 9. Bă, nu mai vorbi urât. Pardon. Da, nu. Așa e, dar mai bun e hai pixelul. Nu? Eu am o pisică, dacă vă întrebați, o cheamă Katie. Am Dumnezeu foarte multă sănătate. Deoarece, nu, chiar o iubesc mult. E pisica mea și o iubesc. Am găsit-o pe stradă și dacă o iubesc, Valava. Alava să morfu amor senzual. N-am nici blocuri. Îs foarte noob acum. Bine, blocuri am, dar foarte puține. Valava să morfu amor senzual. L-am văzut. Futu-ți morții mobili. Reprost opărit care ești. Bă, Legolas! Legolas! Stai acolo! N-am ce să fac în meciul ăsta, decât să stau eu acum. Da, mai să se face, inclusiv noi. Și eu mă duc. Aoleu! Mamă, ce-am căzut! Are you fucking kidding me? În fine. Mai jucăm un meci. Și de fapt, hai că mai facem de 3 ori parcursul ăsta. Bam. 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 Hai să mai am dau pe echilibru. Valava. Bă, dar e greu parcursul. Care a ajuns sus. E... Mamă, dar cât de mare. Mă țin de când am fost acolo sus. Baaaaaa! Eu falava. Hai mă, mai facem o dată. De 2 ori. Hai de 3 ori, de 3 ori. Să fie așa ca la carte episodul ăsta. Cu thumbnail, cu de toate. Ce faci, bă? Gură, bă! Știu că îți place Minecraft-ul. Dar să nu... Eu pe aici iau mereu. Știi, după mine ca țăranul. Doamne buni, ca o textură de azi n-am avut... What? Am săgeți! Ca o textură de azi, sunteți să like și vă abonați. Eu am fost Cristi.
ca de obicei, dacă v-a plăcut episodul de azi, să nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare.